Cum e? Bună ziua! Foarte bine! Vine primăvara. Păi zăpada? Zăpada este foarte multă, dar este și foarte cald și plăcut afară. Te bronzezi puțin? Un pic, ne pregătim deja pentru vară. Ne prinde vara, gata, bronzați. E mai bun bronzul de iarnă decât cel de vară, nu? Da, ține mult mai mult. Dar nu e frig? Nu, la soare e chiar destul de cald, dar la umbră e ceva mai răcoare. Zăpada? Zăpada e un pic amoale, dar pârtea este în condiții excelente. Cât va mai ține zăpada aici oare? Cu siguranță o să avem zăpadă și în luna aprilie, până pe la jumătatea lunii aprilie, cu siguranță. Să nu credeți că exagerez, dar pe pârtie stradă de zăpadă în o soară peste 1,20 m, tasată și în condiții impecabile. Aș face un apel celor care nu cred că este zăpadă să vină să se convingă, pentru că, într-adevăr, deci cu siguranță se va putea schia până la 1 mai anul ăsta. Super, super, super! Au fost și cu ratracul, e perfectă pârtea. Vremea? Are sens să mai zicem? E perfectă. Pare că pârtea este ok. Acum, din cauza vremii, e mai moale, e cam cald, dar mie mi-a plăcut, m-am dat pe ambele pârtii. E mai moale, se cam lipește, dar e bine. Mai bine decât să fie tot gheață sau așa. Cum, ți-a plăcut, Edi? Da. A fost frumos? Da. Mai vrei? Dar ce faci tu aici? Da. Ce faci? Învățăm să... Schiez. Și îți place? Da. Cât de mult? Foarte mult. De ce? Păi, mă da. Că ce? Îndam. Frumos. Da. Cum te cheamă? Edi. Este foarte bună pârtia. Zăpada este foarte mare. Dacă și? Cum merge? Alunesc foarte ușor pe ea. Este foarte plăcut. Merge bine? Da. De cât timp te dai cu snowboard-ul? De 3 ani. Și îți place? Da. De ce? Pentru că mi se pare mai frumoasă senzația decât cu schiurile. Hai zi! Ce? Cum se schiază? Cum merge placa? Bine. Îți place? Da. Zăpada? Da. Cât e de mare? Foarte mare. Și îți place aici? Da. De ce? Că mergem la schi. Super, doar că zăpada e puțin grea, dar rest e soare, e ok, nu e aglomerat, e super, ne place. Zăpadă multă? Zăpadă multă încă și va fi. E bun schiul ăsta de primăvară? E excelent, facem plajă, ne relaxăm, fără frig, fără stres, relax total. E super pârtia, vremea e superbă. În martie suntem. Și? Păi și sperăm să schiem și în aprilie, tot așa. E bun schiul ăsta de primăvară? E superb, e superb. N-am mai venit niciodată așa târziu primăvara, dar o să revenim și săptămâna viitoare. Zăpadă multă? Zăpadă multă și bună, da. Ieri și alaltă ieri a nins. Este extraordinar de cald. Chiar dacă a nins 15 cm zilele trecute, acum este foarte cald, soare, fără ochelari de soare nici măcar nu poți. Deci nu-i frig? Deloc nu este frig. Zăpada? Zăpada este excelentă, temperatură foarte, foarte mare. Un eveniment weekend următor? Da, băieții mei împreună cu școala de schi și noi organizatorii avem un concurs Cupa Gândecel, care va fi la a patra ediție. Anii trecuți au fost participanți mai puțin, dar datorită faptului că a ieșit foarte bine, se pare că anul ăsta va fi un număr mare de concurenți. S-au anunțat peste 100 de copii, copii născuți din 2007 sau mai mici. Deci va fi un concurs pentru gândecei. Și cum schiezi tu primăvara? La Vieseni, unde încă e zăpadă. E zăpadă aici, așa-i? Da. Și când o să mergi tu la școală și o să spui la colegi, ce o să le povestești? Cum a fost fain. E perfectă, chiar schiem în condiții perfecte.